Principala fântână arteziană din comuna Băcioi, care alimentează cu apă 70% dintre locuitori, a ajuns ilegal pe mâna fostului primar, consilierul PCRM-ului Ion Bivol. Acuzațiile vin din partea actualului primar, liberalul Vitalie Șalari. El susține că fântâna, care aparține administrației publice locale, a fost acaparată de către fostul primar după ce a câștigat un proces la judecătoria sectorului Botanica. Șalari o acuză pe magistrata care a examinat cauza că a fost părtinitoare și, prin decizia sa, a comis un atac raider. Problema a fost discutată în cadrul ședinței de astăzi a primăriei municipiului Chișinău. Primarul comunei Băcioi, Vitalie Șalari, susține că predecesorul său, Ion Bivol, ar fi falsificat mai multe documente prin care a înstrăinat fântâna arteziană aflată în proprietatea administrației publice locale și a oferit-o soției sale. Fără a sta prea mult pe gânduri, în 2008, familia Bivol a încheiat un contract de locațiune prin care fântâna a fost dată în arendă întreprinderii Băcioi Com Service, care se află în gestiunea autorităților locale. Fostul primar a eliberat un titlu pe numele soției sale, semnată de către dumnealui, ștampelat, semnat de către secretarul Consiliului. În 2008, de fostul director la Băcioi cum Service, Eduard Crudu, care este și finul de economie a fostului primar. Nu, vă ocupați un business de familie. Da, au încheiat un contract de locațiune efectiv, dar și niște avizări, scrisori de corespondență din partea Băcioi Com Service, precum confirmă faptul că au să achite suma care era prevăzută, 54.000 lei anual. Acum 3 ani, primăria a refuzat să-i achite familiei Bivol arenda, care a acționat în judecata autoritățile publice locale. Dosarul a ajuns la judecătoria sectorului Botanica, la magistrata Luiza Gafton. Judecătoarea a obligat primăria Băcioi să restituie fântâna și să achite familiei Bivol despăgubiri de aproximativ 200.000 de lei. Hotărârea dată este vădită ilegală, iar acțiunile judecătorului Luiza Gafton depășesc limitele prevăzute de legea Republicii Moldova cu privire la statutul judecătorului. Curios este faptul că acum finul de cununie al lui Ion Bivol, fost director de întreprindere, acuză nașul că l-a indus în eroare atunci când au semnat contractul de locațiune. În momentul semnării contractului mi s-a prezentat. A fost prezentat un titlu și o factură unde ex-primarul Bivol a demonstrat că adică sonda respectivă este a lui. În nenumărate rânduri m-am adresat verbal să anuleze contractul, deoarece este nevalabil, pentru că eu am fost dus în eroare, deoarece titlul respectiv nu era înregistrat la OCT. Dânsul, profitând de faptul că este primar, am întocmit cu dumnealui, eu neavând nicio dubii că nu este corect titlul sau factura fiscală pe care mi-a prezentat-o, am fost nevoit să semnez acest contract de luare în arendă. Însă, din câte ați înțeles dumneavoastră, el și-a asumat bunul cu rea credință, deoarece a avut intenția de a alimenta populația din propria lui sursă. De cealaltă parte, Ion Bivol respinge acuzațiile. El spune că fântâna arteziană este partea unui imobil pe care îl are în proprietate soția sa. Cum poți comentezi o aberație? O aberație totală. Și n-am avut cum să falsific. Este terenul aferent a obiectivului și eu n-am cumpărat la agroconservit terenul. Eu am cumpărat imobil, că apoi am privatizat conform legii de terenul. Adică nu eu, dar soția a privatizat terenul aferent a obiectivului. Am încercat să vorbim cu judecătoarea, dar Luiza Gafton a lipsit astăzi de la serviciu. Secretara ne-a declarat că magistrata este plecată la un seminar. Primarul capitalei, Dorin Chirtoacă, vorbește despre o încălcare flagrantă a legislației. Este un caz flagrant de încălcare a legii, iar la nivelul Consiliului, dacă este posibil să anulați anumite decizii care au permis preluarea acestor bunuri în proprietate privată. Autoritățile locale din Băcioi au atacat decizia judecătoriei Botanica în instanța superioară. Anterior, fostul primar Ion Bivol a fost cercetat penal de Procuratura Generală pentru depășirea atribuțiilor de serviciu și fals în acte publice. Dosarul a fost expediat pentru a fi examinat la instanța din sectorul Botanica și în acest caz Ion Bivol pledează nevinovat.